Super! Câinii din Toronto! Știam eu! Ce anume? Măi să fie! Ce-ai găsit pe internet atât de interesant, Gabriel? Ceva despre Toronto. Pentru doamna Wong și... Va fi entuziasmată de ce ai găsit? Bravo, Gabriel! Le voi răspunde. Bine, câinilor, ne întâlnim azi la miezul nopții la o șuietă despre fotbalul de stradă. Iar acum printez poze să le arăt tuturor. Pe mai târziu, doamnă Adelaide, trebuie să mă întorc la oră. Gabriel? Nu te grăbi, vreau să văd și eu. Poftim? Da, dar ce să vă arăt? Păi, totul. Rețeaua Păianjen, forumul, știi tu, rețeaua, internetul. Oh, internetul! Sigur, doamna Adelaide, oricând, desigur. Cine-i zice rețeaua Păianjen? Aoleu, în ce secol trăiește? Nașterea unui vis. Do, mi, sol, do. Foarte bine! Gabriel, alătură-ni-te! Acum, unde rămăsesem? Do, mi, sol, do. Do, mi, sol, do. Do, mi, sol, do. Aveam dreptate, Tag, e peste tot. Chiar și în cele mai retrase locuri ale lumii. Am găsit un site chiar în... Stai, trebuie să audă și gemenii. Cum? Acum? Aici? Do, mi, sol, do. Vom fi prinși, Tag. Nu, cântă cu toții. Do, mi, sol, do. Salut, băieți! Vă ascundeți? Valea Tony! Au! Vă vin eu de hack! Da, în visele tale! Cred că acum ne poți spune. Priviți pozele astea. Nu doar în Maryport se joacă fotbal de stradă. Se joacă peste tot în lume. Poftim? Până și la Polul Nord? Nu știu, dar am vorbit cu o echipă din Canada, câinii din Toronto. Au informații despre echipe din toate orașele lumii. Ce mai știi, istețule? Foarte interesant! Tag, Gabriel și voi, gemenilor, vom purta o discuție în biroul doamnei Adelaide. Și acum gata, copii, înapoi la locuri și treceți la treabă. Do, mi, sol, do. Stai un pic, Tony. Trebuie să-ți spunem ceva. Fiți serioși, băieți? Vino aici, nu te smiorcăi. Încă o ispravă ca asta, Tony. Încă una. Și ne vom război. Știți ceva? Nu mă sperii de tine, nu mai ești capitanul meu. Și apropo, dintre echipa lui Ben și a ta, voi sunteți ratați. Deja e război. Nu vrem război, nătărăule. Noi jucăm fotbal de stradă. Hei, lăsați-mă! E de prisos. Tony nu va învăța niciodată ce e solidaritatea. De fapt, mai am ceva să vă spun. Haide, spune totul. O clipă. Diseară, la miezul nopții, câinii din Toronto organizează un chat al fotbalului de stradă global. Un chat la care participă echipe din toată lumea. Vezi, nu? Am avut dreptate. Se joacă fotbal de stradă peste tot. Va fi grozav! Hei, și Eloise? Ea nu poate veni la miezul nopții. Pentru probleme informatice, soluțiile sunt tot informatice tech. Îi vom spune să navigheze de pe calculatorul său la miezul nopții. E ca și cum ar fi lângă noi. Ai ceva minte sub părul ăla? Bine. Cine o anunță pe Eloise? Trebuie să-i spunem și rechinului. N-am fi ajuns până aici fără el. Merg eu. O voi anunța eu pe Eloise, dacă sunteți de acord. Dar... Ai observat? Când e vorba de Eloise, fuge. Nu pot să cred, nu pot să cred, nu pot să cred ce norocos sunt. Gabriel, liniștește-te și concentrează-te. Uf. Ce grozav e fotbalul de stradă în toată lumea. În plus, o voi vedea pe Eloise. Ce altceva mi-aș putea dori? Ai grijă! Avem probleme, băieți! Aici sunt, uite-i! Bine, să stabilim povestea.
Dacă doamna întreabă de istețul, spunem că a mers la baie. Bine, băieți? Sebastian, gemenilor, veniți la mine acum! În India, în China, în Australia. Ai auzit, bunico? Fotbalul de stradă se joacă peste tot în lume. Oh, e minunat, istețule! Mua! Știu, tu ai spus-o. Voi pleca, trebuie să pregătim o întâlnire pe internet. Să mergem. La miezul nopții voi fi prezentă. Îl voi anunța pe Rechin, bine? Stai! Au! Mă scuzați, domnișoară Riffler, la revedere. M-a pupat. Minunat. Data viitoare, când veți mai călca pe bec câtuși de puțin, în fiecare seară veți sta în clasă făcând exerciții la matematică până la vacanța de vară. Ați înțeles? Da, doamna Adelaide. Mă bazez pe tine că îi vei urmări. Contați pe mine, doamnă. Încă un lucru, băieți! Trimiteți-l pe Gabriel în biroul meu de îndată ce Maria s-a terminat cu tronul, vă rog. Misiune îndeplinită. Am rezolvat cu Rechinul și Eloise. Din păcate, pentru noi nu e tocmai bine. Nici pentru tine situația nu e mai bună. Doamnei nu i-a plăcut scuza ta cu toaleta. Vrea să te vadă. Acum? Acolo? În clipa asta? Da? Și e la cota 4 pe scara isteriei. Condoleanțe. Dacă ai nevoie de noi, suntem aici. Dacă ceva nu merge bine, te vom ajuta. Intră! Să mergem. Mai repede! Liber la orizont. Să vedem câmpul de luptă. Dacă are probleme, vom interveni, bine? Și? Cum stau lucrurile? E un masacru. Oh, nu! Spune-ne că nu e atât de grav. Pentru istețul nu e. Se descurcă. Dar doamna Adelaide întâmpină dificultăți. Oh, nu! Uite, iar l-am deconectat! Nu vă enervați. Luați-o de la capăt. Mai întâi faceți click pe icoana de pe server. Așa. Acum înregistrați-vă. Introduceți parola. Acum apăsați pe da. Nu două click-uri, doamna Adelaide. Oh, de ce Unul. trebuie să fie atât de complicat? Nu voi reuși să navighez pe pânză de păianjen? Nu e pânză de păianjen, doamnă, e doar internet. Spuneți, navighezi pe internet. Am stabilit, Eloise. La miezul nopții acasă la tine. Simt un ciopolan, unul mare și dolofan. Tony! Ce ciudat! Oare unde merge? În port. Echipa lui Ben are meci diseară. Nu miroase bine. Pasează! Ben! Am reușit! Le-am creat probleme. Acum ești fericit? Haide, scuipă tot! Doamna le-a dat un avertisment. Încă un pas greșit și vor face matematică până la sfârșitul anului. Păi du-te înapoi și ajută-i să reușească. Ha? La ce să-i ajut? Să calce greșit, tontule! Ce mai aștepți? O invitație? Ai face bine să-mi raportezi diseară. Am înțeles. Riflerii au necazuri. Merită să sărbătorim. Mai repede, începem imediat. Dec, fii atent! E plin de marfă confiscată. Nu pentru asta am venit, gemenilor. Nu faceți gălăgie, băieți. Gata, m-am înregistrat. Și dacă se trezesc părinții tăi? Am totul sub control, rechinule. Bunica stă de pază. Ne va avertiza spărgând vaza din hol.
Va face un pocnet puternic încât îl vom auzi, credeți-mă. Bunica ta e minunea din cărucior. Nu, e doar minunată. Se pare că băieții întârzie. Suntem gata! Toți sunt înregistrați, chiar și Eloise. Sunt din toată lumea, până și din China. Priviți! Sunt câinii din Toronto. Da, și polițiștii din Toronto. Parcă se joacă de hoții și polițiștii. Câinii vor să afle detalii despre noi, pentru pagina lor internațională. O pagină de internet a fotbalului de stradă. Se pare că toți avem același vis. Fiți atenți, băieți! Echipa din China ne-a trimis un clip. Sunt dragonii din Shanghai, echipa reală. Wow! Ei n-au parte de ofițerul Snide. Chinezii sunt buni. Asta e. Trebuie să facem și noi asta, gașcă. Adică, precum Jackie Chan? Nu, Cupa Mondială a fotbalului de stradă. Spune-le că vom organiza un turneu, istețule. Cupa Mondială a fotbalului de stradă. Nu credeți că mai întâi trebuie să-mi dați mie socoteală? Sper că aveți un motiv întemeiat pentru a fi aici la miezul nopții. Vă ascult, vreau toate detaliile. Mai să fie. E o problemă. Tag și ceilalți au fost deconectați. A? Ați auzit? Se pare că și noi avem o problemă. Semnalul. Să fugim de aici, băieți! Hei! Mâine la ora 6 la fabrica de conserve! Bine. Am fost trădați, băieți. Așa e, domnule. Ați spus că ne veți ajuta. Să vă ajut? Să vă furișați noaptea pentru a organiza Cupa Mondială pe internet? Glumești, Tag, fii serios. Nu cred că e corect, atâta tot. Vrei să știi ce-i corect, Tag? Să te ții de promisiune. Ai promis că te ferești de bucluc. Iar eu am promis că te voi supraveghea. Și îmi voi ține promisiunea, ai înțeles? Acum plecați în cameră și culcați-vă. Tag, mâine când ieși de la ore, treci pe la mine. Cu toții. Ce se întâmplă acolo? E vreo problemă cu limitele? Totul e sub control, doamnă. Vă explic dimineața. Se pare că nu-i nimeni aici. S-a zis cu vaza mamei. Bunica a dormit cu degetul pe comenzi. E ora de culcare, bunico. E cam târziu, într-adevăr. Chiar și pentru o minune în cărucior. Cred că cineva l-a enervat pe antrenor. Ce mai contează? Totul s-a terminat oricum, nu-i așa? Da, ne putem lua adio de la Cupa Mondială și ne apucăm de mate. Nu. Mă voi asigura că va avea loc Cupa Mondială. Chiar de va fi doar un vis. Astfel nimeni nu mă poate opri. Antrenorul ne pândește ca un uliu. Bună, domnule! Ce zi minunată, nu-i așa? Tony e un lingușitor. Cred că e mai mult de atât. La ce te referi? La nimic. Am nevoie de dovezi. Să discutăm altundeva. Istețule, crezi că Tony ne-a sabotat? Asta vom afla curând. Ce e aia? Un jurnal pe care l-am împrumutat de la Tony și... Aha, o pagină e ruptă. Tony, băiată rău! Hașurăm pagina curată cu un creion și... Știam eu. Ascultați! Dragă domnule, Gemini, Istețul și Tag
s-au furișat în biroul directorului după miezul nopții. Semnat, un elev care detestă nesupunerea. E bine, nu poate zice că nu l-am avertizat. Tony, vrem să vorbim cu tine. Ha? Ce vreți? N-am făcut nimic. N-avem ce discuta. Desigur, prefer să scrii, nu-i așa, băieți? Cred că merită tratamentul pălăvrăgean. Bună idee! Nu? Nu vreau! Unde crezi că fugi? Haide, băieți, nu am făcut nimic. Serios? Unde mă duceți? Dag? Istețule, spuneți ceva! Nu aici! Nu vreau tratamentul pălăvrăgeală! Vă rog, nu! Fără Ne cărbun! întoarcem să-ți luăm hainele. Iar e aici. Nu uitați de întâlnire după ce ieșiți de la oră. De parcă am avea de ales. Tony nu e cu voi, băieți? Nu, doamnă, eu nu l-am văzut de ceva vreme. Îl caut eu, doamnă. Am ajuns la casa antrenorului. Ne așteaptă. Nu mai rezist. Eu nu intru. A stat pe capul nostru toată ziua. Trebuie să aflăm consecințele, să nu părem speriați. Nu mi-e teamă de nimeni. Serios? Nici măcar de doamnă? Ai dreptate. Retrag ce am zis, istețule. Nu mi-e frică de niciun om. Eloise! Ce cauți aici? M-a sunat antrenorul, mi-a zis să vin. E acolo. A spus să așteptăm, vorbește cu cineva. Cu cine? Da, știu că e riscant. Da, e aici, chiar lângă mine. E de acord cu noi. Crede că e o idee bună. Nu, noi vom supraveghea totul. Desigur, puteți conta pe noi. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc în numele lor și al celorlalți. A decurs bine. Acum să vedem de ce sunt în stare acești diavoli mititei. Faultați-l, tântălăilor! Ce mai așteptați? Atacați! Uite ce ai făcut, tontule! Atacați-l! Fiți atenți, băieți! Fiți pe fază! Jos și sus și... Șutul bicicletă! Ăsta da fotbal de stradă! Un punct pentru hoinarii din parc! Omar, a fost genial! Genial! Tony nu e prezent, iar Charlie nu-i portar. Dacă le ții partea, vei regreta. Rechinule! Ce e? Nimic, nu sunt la institut, rechinule. Au dispărut. Și nu sunt nici la casa contesei. Nici urmă de riflări? Nici de Eloise? Tony lipsește și el? Simt că s-a întâmplat ceva la institut. Doar pentru că v-am lăsat să jucați fotbal în afara școlii, v-ați gândit că puteți organiza Cupa Mondială a fotbalului de stradă aici, în Maryport? Așa, pur și simplu? De unde v-a venit ideea? O clipă. Vrem doar să spunem... Nu! Trebuie să vă spun eu ceva mai întâi. Și nu doar eu. Ideea voastră cu Cupa Mondială a fotbalului de stradă e de-a dreptul genială. Poftim? Ciupește-mă, istețule. A spus cumva genială? Au! Hai, auzit? Super! Nu-mi vine să cred, e minunat! Minunat! Da, Cupa Mondială, vă vine să credeți. Mă imaginez deja. Încetișor! Trebuie să contactați multe echipe din lume, să organizați turnee preliminare. Sunteți în stare? Apoi urmează transportul, cazarea pentru jucători. Ați participat vreunul la o Cupă Mondială? Aveți idee în ce constă? Și o lăsăm baltă? N-aș spune asta, nici eu n-am mai organizat. Dar știu pe cineva cu experiență. E președintele organizației Copiii Lumii și a acceptat să ne ajute. Dacă n-ați ghicit cine e, dați-mi voie să vi-l prezint pe... Luis Orlando, triplu campion mondial și președintele Copiilor Lumii.
Salutare! Wow! Wow! Haideți! Așa! Sunteți cei mai buni! Bravo! Încântat de cunoștință! Am auzit că vreți să organizați Cupa Mondială a fotbalului de stradă. Am venit să discutăm despre asta. Sunt câteva condiții. Sunt câteva condiții. Și ce-a mai spus după aceea? Istețule, explică tu mai bine. A spus că o cupă mondială de fotbal e dificil de organizat. Iar pentru noi va fi și mai greu. Fotbalul de stradă se joacă în secret. Da, dar a mai spus că ne va ajuta cu ajutorul copiilor lumii. Așa e. Însă cu două condiții. Prima condiție e să respectăm toate regulile impuse de el și de antrenor. La fel ca orice altă echipă din Federația Internațională. Bine, putem face asta. E de înțeles? Corect! Iar a doua condiție cere ca noi să organizăm meciurile de calificare și turneele preliminare aici în Maryport. Un turneu al echipelor locale? Sigur, cum am ști cine joacă împotriva echipelor vizitatoare? Și cum rămâne cu celelalte țări? Fede o să... adică Luis Orlando o să le organizeze prin asociație. Hai, gașcă, trezirea! Vom susține un turneu de cupă mondială la fotbal de stradă. Ura! Bravo! Da! Da! Ce e cu atâta veselie? Oare ce spun? Nu-i aud de aici. Irar să fie, merg așa. Cine-i puștiul ăsta? El? Doar un palavragiu anonim care n-a rămas anonim pentru prea mult timp. Iar apoi? A fost dezbrăcat și trecut prin cărbune. Tratamentul palavragiilor e o tradiție veche la Institutul Riffler. Simt că o să fie o aventură trăznită.